cheamă la judecat și o iau la fugă. Nu vreau să mă duc la judecat. Dar poate prinde Dumnezeu? Nu știu ce. Florine, te iubesc. I love you. Bună. Maximilian, aș avea și o întrebare. Pe mine m-a făcut așa un pic fața cu memoria lui Dumnezeu legată de trupul tău sau de sufletul tău. De ce era chestia asta chiar așa importantă? Adică n-ar putea Dumnezeu să n-aibă nevoie de memorie pur și simplu să știe? Care e ideea de trebuie să fie legată ceva de treaba asta? Dar nu este de memorie, este de conștiință, audio. Păi da, dar de ce trebuie el să aibă un hard disk sau ceva unde să păstreze toată identitatea ta când de fapt o știe? Nu, am dat așa un exemplu ca o metaforă. Adică noi subzistăm undeva în conștiința lui Dumnezeu până la înviere, adică ca să poată să ne învieze identitatea, cum ar veni, conștiința diseina fiecare. Dar ea, un soi de memorie, da. un soi de memorie, dar ea va fi lipsită de continuitate identitară între momentul morții până la momentul învierii. Păi și nu asta zice Biblia? Adică dacă el este, asta e o implicație teologică, dacă el este anihilat complet, el nu mai există. Dacă trupul și sufletul moare, el nu mai există nici trupul. Aici când crezi doar în suflet și în suflet, când crezi doar în suflet și în trup. Pentru că dacă ești atent la facere, când l-a făcut pe Dumnezeu din țărână, a suflat peste el suflare de viață, astfel trupul a devenit un suflet viu. În momentul în care îți ia suflarea de viață, sufletul suflarea de viață se întoarce la Dumnezeu, sufletul rămâne identitatea pământească pe care omul a avut-o. Din cauza asta și cele mai multe din ăștia, zic așa, chestii, să-ți dea Dumnezeu după sufletul tău, adică după identitatea pe care ți-ai creat-o, și trupul merge înapoi în țărână. Sufletul va fi judecat și asta este identitatea după care Dumnezeu, sau memoria pe care Dumnezeu are legată de tine și ce ai fost pe pământ. Pentru că una dintre lucrurile pe care Dumnezeu poate să ia înapoi fără să te judece și fără să aibă vreo chestie să pervertească este suflarea de viață. Ceea ce te pune pe tine, energia care te pune pe tine în mișcare. Aia este a lui și este de necontestat și de neîntinat. Sufletul, din punctul meu de vedere, este identitatea pe care ți-o formezi pe pământ și cu care rămâi, și trupul va dispărea la un moment dat. Și sufletul este și trupul care vei primi apoi, sau tiparul după care vei primi sufletul ăsta, trupul de lumină, cum îi zice. Da, dar el va fi anihilat, adică va fi șters din existență. Nu, va fi pus pe pauză la un moment dat, pentru că nu prea poți să o ștergi. Va continua să existe într-o formă sau alta, asta spune. Da. Identitatea asta nu ai cum să o ștergi, pentru că asta e tot ce rămâne după ce ai plecat, tu, fie ea bună sau rea. Lumina sau întunericul tău pe care îl vei lăsa. Depinde cu ce te-ai asimilat sau semuit mai mult în viața asta. Da, sunt de acord. Da, e foarte complicat. Nemurirea sufletului, dar am fi intrat și puțin în istoria filozofică acestei, vedem cum vedeau și grecii și în antichitatea, ca să ne referim la ce spunea Fii cult sau Lorenzo aici. M-am certat cu el 5 ore acum 2 ani pe subiectul ăsta, Maximilian. Domnul Maximilian, am și o întrebare la dumneavoastră. Văd că sunteți un om foarte bine documentat. Cum vedeți dumneavoastră viitorul credinței, în general? Vorbesc creștinismul, în general. Cum îl vedeți în viitorii 15 ani? Schimbați subiectul, domnul. Mai bine, pe mine ați putea să mă înainte să răspund așa, domnul Lincan, vă felicit, am înțeles că ați făcut pasul de curând, v-ați botezat. Cine a spus asta? Spunea cineva astăzi pe TikTok. Nu, greșit. Am un plan să fac lucruri, vreau să merg în Israel, dar deocamdată sunt probleme acolo. Am niște prieteni cu care conversez, întreb, dar încă nu este stabil și e încă periculos. Și când o să fie liniște, cu ajutorul Dumnezeu, o să merg. Dar nu, e greșit. Informația e greșită. Ok, Max. Încă rămân în cercetări și
ascult fel și fel de păreri, dar deocamdată Da, deci pe domnul din Nădescu, eu spus. Da, uite, domnul Lincan, dacă vă rugăm să mai rămânem puțin pe subiectul ăsta, vă Da, supărați? cu dragoste, cum să nu? Mă deranjează cu nimic, vă ascult. Chiar vă rog. Bun, deci este clară ideea asta că noi am fi un fel de automate care putem fi scoase din priză și puse înapoi și așa e puerilă. Bă, stai un pic, Dinulescule, a fost fi mai cult aici cu Maximilian și cu Lorenzo. Ai avut șansa să vii să te lupți cu ei de la egal la egal fără să ții acum tot felul de discursuri singur tu să-i ataci. Nu mi se mai pare corect, trebuia să fie atunci să zici, nu acum. Acum poți să adaugi una, două chestii, dar să fii răuți nu poți. Că eu te-am tot chemat sus când erau ei aici să poți să zici de față cu fi mai cool, să vezi dacă îți dă șahmat sau nu, dacă are contraargumente sau nu și n-ai venit. Păi m-am regăsit în poziția care a avut-o Maximilian. Tocmai de aceea mi s-a părut mai normal să stau, să tac și să ascult. Da, dar nu fi răuț acum, că nu mai are rost, nu mai, gata. Cu Roni, dacă vrei cu Roni poți să fii, e ok. Dar discuția nu s-a oprit. Da, după care Nu mai avem adventiști acum aici sus. bun, Nu contează. după care faza aia că astăzi vei fi cu mine în rai, ei cum o tâlcuiesc, că astăzi vei adormi cu mine? Sincer să zic, va adormi sufletul tău? cea mai bună tâlcuire pe care am auzit-o vreodată în viața mea, tot de la Fi mai cult am auzit-o prima dată și mi se pare și cea mai tare, cea mai originală, cea mai șmecheră, cea mai cum vrei tu. Sincer. Fără supărare. Da, aia cu schimbarea virgulei, o știu și eu. Da, frate, e cea mai bună, n-ai cum să zici că nu. Nu, Și păi- cunoscându-l pe Hristos cât era de inteligent, de direct, de tot ce vrei tu, eu zic că da, așa i-a zis. Era ceva net superior, era ceva peste toată gândirea omenească și atunci n-avea cum altfel. Domnul Max, dar cum facem cu 5 locuri în Biblie, cel puțin, care pot fi dovedibile cu ceea ce este scris că omul are duh? Se referă la trihotomie, Max. Da, știu, există. Adică la Dar Max, tu nu crezi în trihotomie? Nu, păi și pot să vă explic. Dacă vreți să continuăm pe subiectul ăsta, eu vă anunț din start că este foarte mult de ascultat și foarte complex. Și dacă aveți răbdare cu mine. Roni, scoate telefonul din tine, Roni. Păi și atunci, de ce spune la creștini duhovnicești? Unde rămâne Duhul lui Dumnezeu? Îți răspund eu. În momentul când îi dai voie lui Dumnezeu să locuiască în tine, după ce ai nașterea din nou, tu până atunci ești dihotomic, că spune Geneza că ai fost făcut din suflare de viață și pământ. Pavel vorbește de trihotomie. Când folosește duh, suflet și trup, arată omul desăvârșit. Când folosește duh și trup, arată omul dihotomic, fără ca Dumnezeu să locuiască în el. Auzi, Max, poți să te întreb ceva, Max? Ăsta e prostul suprem al TikTok-ului, Roni, bă. Băi, Max, eu vreau să te întreb, de ce când zice Dumnezeu că a suflat suflare de viață? Este părerea mea ce am înțeles eu, da? Ok, în ortodoxie, Roni, nu există Noi credem în dihotomie. Nu credem, Roni, pe care ai spume. Doamne ferește, bine mă, nu credem în dihotomie, băi. Băi, în dicotomie, nu tricotomie. Întreabă-l pe Max, noi ortodoxi și catolici credem, cum scrie Scriptura, în dihotomie, nu trihotomie 3. Și acum ai spus că nașterea din nou te face trihotonic. Păi nașterea din nou când Dumnezeu locuiește în tine ca la Adam și Eva, pentru că râdeți aiurea, bă, râdeți și vă dau blog la toți, nici măcar nu uitați o muzică și băgați vorbe în gură. Dumnezeu în Adam și Eva, după ce au păcătuit, n-au murit spiritual, a rămas decât Duhul lor și cu trupul. De ce trebuie să ne botezăm noi să ne naștem din nou? Să-ți spună Max că râdeți ca proștii aiurea. Păi și când ne botezăm, devenim trihotonici? Cum devenim? Ascultă-mă puțin, tu când ești născut din nou și dai voie lui Dumnezeu să trăiască în tine, ești exact cum a fost Adam și Eva la creațiune. Tu până atunci ești mort. Cum ești, Roni? Păi cum să fii? Spune Dumnezeu că ești mort. Max, am o întrebare pentru tine și vreau să-mi explici mie, dar și pentru ceilalți care nu cred. Prima dată, o să tărim pe mea, că așteptam. Da, spune Audio, te rog, spune. Chiar mi-ar plăcea dacă ai putea să-mi zici lucrul ăsta, când Dumnezeu l-a făcut pe om și a zis că a suflat peste el suflare de viață, de ce a spus că omul a devenit un suflet viu?
De ce n-a spus direct doar viu? Pentru că asta înseamnă că pentru mine a făcut trupul, sufletul avea, adică identitatea lui ca și omul avea, doar că el mai avea nevoie de, cum îi zice, de viața pe care Dumnezeu De pneuma, asta înseamnă suflarea. de atunci, hai mă, Roni, te-a lăsat să vorbești, mă, fratele meu, mă. Și atunci înseamnă că omul, din punctul meu de vedere, doar din versetul ăsta eu nu mai am nevoie. Sufletul avea înainte ca să devină viață și când i-a suflat suflare viață pe el, a devenit un suflet viu. Totul a fost în alt context. Sufletul de unde l-aveam eu? Păi de la Dumnezeu, identitatea lui omenească. Pentru Și asemănarea lui Hristos. Când a pus chipul și asemănarea lui Hristos în el, acolo a venit și sufletul. Viața este motorul care îl mișcă pe om și îi dă, cum să zic, puterea. Pentru a răspunde, că se leagă și din întrebarea domnului Daniel Toma, pentru a sesiza mai bine problema din versetul invocat, voi cita din Biblia a Sfințitului Anania, sau la Preasfințitul Anania, care redă din punctul meu mai fidel puțin traducerea, unde spune căci nu l-a cunoscut pe cel ce l-a plăzmuit, pe cel ce i-a insuflat un suflet lucrător și a suflat un duh plin de viață. Dificultatea care se naște în primul rând, pornește de la relația dintre suflet, psihe și duh, pneuma, reprezentând ele oare părți, componente sau diferite ale omului. Dacă vom compara acest text cu faimosul 1 Tesaloniceni, din capitolul 5, versetul 23, unde ne spune că însuși Dumnezeu, Dumnezeul păcii, să vă sfințească pe voi de săvârșit și întreg Duhul, folosește termenul de pneuma în greacă, întreg Duhul vostru și sufletul, psihe, și trupul să se păzească fără de prihană într-o venirea Domnului nostru Iisus Hristos, vom fi tentați, așa cum am făcut-o și domnul Toma la o primă vedere, să credem că sufletul și Duhul sunt componente ca și trupul ale omului. Au existat de altfel scriitori bisericești care au făcut o distincție foarte clară între ele, de pildă în convorbirile cu Heraclide, discutând despre cazul Mântuitorului care a fost și om de plin. Origen spune că acesta are 3 elemente care au fost despărțite cu ocazia patimii, dar tot aceleași 3 elemente s-au unit din nou cu prilejul învierii. Trupul zăcea în mormânt, sufletul se dusese în iad, iar Duhul a fost încredințat Tatălui. Asta spunea Origen. Așa scrie, da. Asta spunea Origen. Și așa scrie în Biblie. Asta s-a și întâmplat, Max. Dacă au fost separate, da. Dacă au fost separate, este clar că sunt și distincte. S-a pus astfel problema tricotomismului, adică a împărțirii omului între componente. Care să fi fost însă învățătura biblică, că acum asta ne interesează pe noi, nu ce a spus Origen. De ce nu sunt eu de acord cu tricotomismul? Pentru că mai întâi, ca o caracteristică generală, în gândirea ebraică, așa cum a explicat și fi mai cult, nu există separare atât de mare între trup și suflet ca în filozofia greacă, cum e în platonism. Sunt cazuri când termenii trup, care însemna redat prin verbul ebraic, prin cuvântul ebraic basar, și suflet redat prin nefesh, sunt folosiți ca sinecdotă, dacă vreți, pentru întreaga persoană, adică omul constituit întreg. Că de aceea în Facere, în capitolul 6 cu versetul 12, Dumnezeu constată că tot trupul, spune acolo, se abătuse. Iar în Deuteronom, dacă citiți în capitolul 5 cu versetul 26, ceea ce sinodala Biblia noastră ortodoxă le dă prin este oare vreun om, în ebraică, dar și în greacă, se spune este oare vreun trup? Adică, dar și invers. Dacă citiți în Ieșire, în capitolul 15, sufletele ieșite din Iacov, deci se referă evident la persoanele descendente. La oameni, la persoane. Exact, din patriarh. Și cazurile sunt numeroase, însă mascate de multe ori de traducerea românească, pe care o avem noi din Biblie. Pentru că în Facere, în capitolul 12 cu 5, Avram ia cu sine toți oamenii, iar în ebraică și greacă, tot sufletul este acolo tradus, în sens colectiv. La fel și în Facere, dacă vă uitați la 5
la capitolul 36 cu 6, Isav pornește cu toți oamenii casei sale. Adică redat în ebraic e tradus toate sufletele casei sale. Iar pe când în greacă, amuzant, dacă vreți, apare toate trupurile casei sale. Deci asta nu înseamnă deloc în mentalul ebraic trupul și sufletul se confundă. Moartea este văzută sau era văzută de ei drept ieșirea sufletului, ca în cazul facerii din capitolul 35 cu 18, unde se vorbește de ieșirea sufletului, că am adus textul ăsta lui Fii mai cult, ieșirea sufletului Rahilei. Spune acolo că ce a murit și la învierea făcută de profetul Ilie în Sarepta Sidonului, revenirea la viață este descrisă ca revenirea sufletului prin traducerea lui Nefesh în măruntaiele trupului. Și aveți și în 3 Regi, mi se pare, unde e redat episodul. Iar în Facere, în capitolul 25 cu 17, verbul goa, adică se referă la suflet, ca la a da suflarea, a muri, se traduce acel verb din ebraică, care sugerează foarte bine ultima suflare dinaintea morții, dar și faptul că moartea înseamnă încetarea suflării și nu a existenței sufletului. Componente spirituale. Da. O întrebare la dumneavoastră. Stai un pic, Nea Lincan, că mai aveam una, că i-am dat prioritate la audio. Okay, domnul Max, cum vedeți versetul ăsta, pe care vi-l citez acum? Când Pavel îi spune la curvarul din Corint, din 1 Corinteni 5, în numele Domnului Iisus, voi și Duhul meu, fiind adunați la oaltă prin puterea Domnului nostru Iisus, am hotărât ca un astfel de om să fie dat pe mâna satanei pentru nimicirea cărnii și, atenție acum, ca Duhul lui să fie mântuit în ziua Domnului Iisus. Deci dacă omul acesta n-avea Duh în el, prin nimicirea cărnii, adică prin suferință, să-i preschimbe starea Duhului în mântuit, în iertat, în salvat. Dar Ruach, Duhul acolo, era folosit și era comun tuturor viețuitorilor. Ruach e Duhul lui Dumnezeu. Duhul omului e altă ăsta, că în Romani 8 cu 16 spune Duhul meu împreună cu Duhul lui Dumnezeu adeveresc împreună, deci sunt 2 duhuri în omul născut din nou. Duhul de viață și Duhul Sfânt care face resuscitarea Duhului mort. Voi ați fost morți în greșelile și în păcatele voastre, care te-ați odinioară. Doar la ebraicul Ruach ne referim, care era comun tuturor viețuitoarelor, avându-și animalele. Ia citiți la Facere în capitolul 6, versetul 17, mi se pare. Da, neuma se referă și la suflarea, adică Duhul lui Dumnezeu. Dar nu e neuma în Vechiul Testament, neuma e în greacă. Da, da, bine, tradus din greacă asta înseamnă pneuma, da, din grecește. Da, și există o diferență că dacă despre nefe se poate spune că moare în legătură cu Duhul sau cu Ruach, nu apare niciodată o asemenea expresie în primul rând, iar Ruach este, deci, sufletul spiritual, adică mai subtil decât nefeșul, da? Care părăsește corpul după moarte, dar care se ridică la Dumnezeu. De aceea îl numește Duhul lui, cum a spus dumneavoastră, că ați văzut, îl numește Duhul lui în Facere 6:3, pe care îl poate retrage ființelor vii. Pe sigur. Dar acum, dacă Dumnezeu este Duh, locul unde lucrează în om este în partea Duhului, nu în suflet. Că uite-te, când treceau prin Samaria ucenicii cu Domnul Iisus, a cerut foc din cer să-i mistuiască pe samaritani. Și fii atent aici, e un lucru foarte detaliat, important de reținut. Zice, nu știți de ce Duh sunteți însuflețiți, adică voi ați vorbit din partea sufletească, din intelectul vostru nenăscut din nou, că dacă vorbeați din Duhul lui Dumnezeu în Duhul vostru, știați că Fiul omului n-a venit să omoare pe oameni, ci să-i mântuiască. De aceea sunt creștini sufletești, nenăscuți din nou și creștini duhovnicești, care au avut parte de nașterea de nou în Duhul lor. Da, așa interpretat alegoric, să spun. Da, pot fi de acord, numai că Vechiul Testament nu face o distinție. Păi, în Vechiul Testament nu era naștere din nou, domnul Max. Am înțeles, asta e poziție teologică. Duhul Sfânt venea peste om. Acum, în Noul Testament, noi suntem temple în care locuiește Duhul lui Dumnezeu. E diferență mare. Da, pot să înțeleg poziția dumneavoastră și nu o contrazic. De aceea, cred că și Ruachul, Duhul, poate fi numit ca termen
teoantropologic, pentru că în 35% din ocurențe. Și fii atent, când David a păcătuit, mă vin în minte, iertați-mă că v-am întrerupt. Când David a păcătuit, a spus, nu lua Duhul tău de la mine, nu din mine. Deci în Vechiul Testament Duhul venea peste oameni pentru lucrările și chemarea care le făcea și proroceau. Dar în Noul Testament, Om datulei al literam. În momentul în care în Geneza 6 Dumnezeu spune că și-a Duhul înapoi. Nu o să mai las Duhul meu să trăiască în oameni 785 de Exact ce am spus eu, da. ăla e Duhul de viață. Dumnezeu, iar tu vii acolo și spui că de fapt Da, dar e dat tot prin Ruach. era același Duh despre care vorbea Dumnezeu în Geneza 6. Nu era Este redat tot prin Ruach și asta nu înseamnă nicio problemă dacă face referire și la Duhul lui Dumnezeu cu D mare. Asta încerc eu să vă spun. Că apare în 30% din ocurențe. El se referă și la Duhul lui Dumnezeu. Pe când Nefeșul se referă la divinitate doar în 3% din ocurențe Vechiului Testament. În fine, e vorba Apoi apare un al treilea termen din Neșama, care însemna respirație, fiind în multe cazuri paralelă și el cu Ruach. Domnul Max, sunteți de acord că în Vechiul Testament era un templu fizic unde oamenii mergeau în prezența lui Dumnezeu și acum noi suntem temple și Dumnezeu vrea să locuiască noi. Împărăția lui Dumnezeu este în lăuntru nostru. Da, sigur. Asta e diferența în care oamenii nu înțeleg. Aveți dreptate, da. Așa, trecerea asta alegorică între templul lui Solomon și templul trupului. Pentru că curtea de afară semnifica trupul nostru, Sfânta Sfintelor era partea sufletească și locul preasfânt este Duhul, unde vine Dumnezeu care este Duh și ne sfințește în Duhul nostru. Dar dumneavoastră înțelegeți că faceți alegorie? Adică înțelegeți că faceți interpretare? Nu, dar Vechiul Testament e umbra, adică e premergătorul la ceea ce urma să facă de la fizic. Dacă tablele erau scrise, poruncile pe fizic, acum ele sunt scrise în inima noastră, prin Duhul lui Dumnezeu. Florinel, ai înțeles la ce mă refer, nu? Că face alegorie, adică nu face... Mai mult de atât, cu ultima remarcă, a vrut să fie rău. A bătut în Biserica Ortodoxă. Da. Nu-l cunoști, Maximilian. Eu l-am simțit când a bătut în Biserica Ortodoxă. Oamenii nu mai trebuie să la biserică. Aici te înșel, Florinel, chiar nu. Ea este în ei, Dumnezeu este în ei și s-a terminat, știi? Gata. Nu mai dacă așa scrie Florinel, vrei să spun că îmi zici tu? Și atunci, de ce nu spui pe drept? De ce încerci să dai chestiile astea subtile? Nu, dacă așa scrie. Pe Maximilian. Cum vrei să spun? Max, am o întrebare dacă se poate. Știi că la un moment dat ziceai că religia, sau nu religia să zic, sau cum să zic, da, cunoștința asupra religiei evoluează. Se poate în vreo direcție sau cândva sau cumva ca și ortodoxia să fie avut, să zic, nu le-a zice neapărat erezii, dar greșeli. Și să nu le fi recunoscut niciodată, ci să fi mers pe ele aprofundând aceeași idee, dar mult mai mult în erezie sau în prostie, să o numesc așa. Nu. Pentru că eu, nu sincer să zic, n-aș vedea niciodată ca și ortodoxia să recunoască vreo greșeală, nici catolicismul. Nu le-aș vedea niciodată să recunoască o greșeală făcută. Dar în interiorul teologiei ortodoxe a existat din secolele 3, 4, 5, 6, toate până la încetarea celor 7 sinoade ecumenice, greșeli fundamentale în învățătura de credință a Bisericii Ortodoxe. Pentru că ele au fost nevoite să fie reglementate de sinoade și de canoane. Acum, ceea ce ține Biserica Ortodoxă face un abuz colaborativ, într-un fel, adică în sensul de nu mai interpretează canoanele, sunt interpretate canoanele Bisericii Ortodoxe și teologia Bisericii Ortodoxe printr-o practică a credinciosului în zilele curente ale noastre. De aceea, ea, după cum este scris în dogmatica ei, nu se poate abate de la ceea ce au stabilit tradiția și părinții bisericești. Nu are voie să facă lucrul ăsta, este prin statut doctrinar. În schimb, trebuie să găsească soluții practice la nevoile curente ale oamenilor și ale comunității reale pe care cum îi zici chestia asta, dar știm cu toții că au făcut-o?
Ce anume? De exemplu, înainte de anul 300 de la Sinodul din Cartagina, când au început să boteze copii, Sfinții Părinți au zis că se botezau la maturitate și apoi au schimbat această idee și au dus-o la nivel de copii. Nu. Și asta cred că nu e singura care poate fi dat exemplu, sunt mult mai multe, cu siguranță. Bine, acum nici nu prea vrea să intru în pedobaptism și botezul copiilor, cum a apărut în istorie, dar nu a fost reglementat în secolul IV. În Sinodul din Cartagina, într-adevăr, se oficializează, dacă vrei, dar a existat botezul pruncilor încă de la sfârșitul secolului I către secolul II. În 158 scrie și Tertulian, care nu era de acord cu botezul pruncilor. Tertulian scrie că nu era de acord cu botezul pruncilor, dar asta nu înseamnă că practica nu exista. Că... Tu ești de acord, Maximilian, cu botezul pruncilor? Deci, cu alte cuvinte, nu există. Deci, cu alte cuvinte, de-a lungul istoriei sau omenirii, nu există nicio greșeală în doctrina ortodoxă. Eu există că nu există greșeli în doctrina ortodoxă, dar din punctul nostru de vedere al sistemului teologic ortodox, nu putem vorbi de greșeală. Așa cum în sistemul teologic al domnului Toma, nu știu de ce confesiune, nu este vorba de greșeală. Sau în sistemul teologic baptist nu poate fi vorba despre nicio greșeală. De ce? Pentru că există sisteme teologice, mai ales după Reformă, care sunt bine stabilite și așezate, de aceea avem și neoprotestantism mai târziu, în care fiecare comunitate de credință și-a dezvoltat aceste sisteme teologice, nu pot greși în propriul sistem teologic niciodată. Ele au răspunsuri pentru orice, numai dacă se colaportează sau se face prin comparație. Numai atunci putem... De aceea spun că și dezbaterile sunt inutile dacă plecăm de la o idee fixistă că Biblia este un tot unitar, că Biblia ne ajută exact, că tot răspunsurile sunt acolo exacte și așa mai departe. Nu ai cum să faci teologie fără tradiții, fără cultură și fără istorie a civilizațiilor, a Vechiului Testament, fără exegeză și hermeneutică, fără școli de gândire, fără nimic. Te poate să fii concretizat în asta, pentru că altfel am fi dezmetici. Dă-mi mai puțin, Max, să le explic un pic, să sintetizez un pic ce a zis Max. Da. Altfel spus, spune că degeaba tu ești din India și conform legilor tale rutiere, atunci când e culoarea roz, trebuie să stai pe loc, da? E bine, în România, sistemul ăsta rutier este un sistem personal și polițistul când amendează, să zicem așa, n-are cum să greșească că lucrează conform sistemului de aici. Așa e, Max, nu? Da, într-un fel analiza este binevenit. Da. Pentru că nu poți, și de aceea nici dezbaterele, de aceea noi și ne certăm când dezbatem. De ce certăm? Pentru că atunci când se ceartă un baptist cu un penticostal, baptistul nu cunoaște sistemul teologic al penticostalului și penticostalul nu cunoaște sensul și contextul teologic al baptistului. Și atunci ei tratează și compară și dezbat după pozițiile lor, nu după pozițiile celuilalt. Ori baptistul ar trebui să dezbată după poziția penticostalului și penticostalul după poziția baptistului. Dar Max, înainte de Biblie existau scrierile Bibliei ca și scrieri. Înainte de Biblie? Da, înainte să fie scrisă Biblia, să fie alcătuită Biblia exact cum e, să fi fost doar scrieri. Da, bineînțeles că existau. Păi și atunci, dacă existau scrierile dinaintea Bibliei și apoi au alcătuit Biblia... Înaintea așezării. Da, exact. La asta te referi, canonul Bibliei. Exact. Cum nu poate fi Biblia luată ca și etalonul suprem pentru dirijarea oricărei cult vrei tu în parte? Dar nu am spus asta. Da, știu, dar dacă mai adaug și alte chestii care nu sunt din Biblie, atunci există o portiță prin care tu poți să scuzi sau să excluzi orice fel de greșeală pe care ai făcut-o. Nu chiar așa, pentru că, în primul rând, nu știu dacă am făcut înțeles, nu am spus lucrul ăsta. Păi nu ai zis, dar eu ți-l zic, că după ce mi-ai spus că ți-am zis că aș vrea să mai zic ceva, dar adăuga și faza cu Sfinții Părinți sau cu Sfinții înaintași ai bisericii, tradiția și toate celelalte chestii, ceea ce este foarte adevărat,
dar eu cred că fără etalonul sau fără cum zice, tiparul de bază, celelalte chestii sunt doar lucruri informative și nu de luat în calcul ca și tipar. Domnul Max, o ultimă întrebare și o cobor. Certificați și validați botezul copiilor mici din înțelesul dumneavoastră din Biblie, ca fiind valid după Scripturi, nu după tradiție, nu după ce zic religiile, confesiunile. Da. Am înțeles. Eu aici nu te cred. Da. La felul cum ai răspuns, sincer să zic, nu te Da, cred. e îndoielnic, da, e sub semnul. Nu trebuia să zic chestia asta, dar sincer să zic, după faptul cum ai răspuns sau modul în care ai răspuns, sincer... Zice, pe baza credinței din inimă și mărturisirea cu gura vine mântuirea. Acum e de mult de discutat. La 6 săptămâni copilul E mult de discutat. E mult de discutat și trebuie să înțelegem cum era botezul, cum se făcea botezul copiilor în primele secole, în biserica primară, și care era rolul fundamental al instituției nașilor, care era legat de perioada catehumenatului în bisericile primare. Deci are reși că dacă eu cred pentru copilul meu, Toma, da. 12 ani pământ de 2 ore. O ultimă întrebare, aia e toți. Haideți mă să avem puțin respect și de omul ăsta, că și el om a urcat. Îl știm, sigur. al nostru. Adică mi se pare că ăla nu mai există, și nu mai există. Florin, dar nu e problemă, stau și ascult, că e foarte interesantă și întrebările lui Toma. Nu e problemă, când o să vină rândul, o să-i pun o întrebare lui Maxilian, dacă mai are răbdare și mai are îngăduință să vină rândul. Da, sus. Niciun fel de problemă. Aștept. Ok, continuă Toma atunci. Da, eu mi-am spus, adică mi-am pus întrebarea lui domnul Max și îl spune că îl validează. Deci eu înțeleg. Am o discuție cu dânsul. Loc și se poate să și putem explica cu Biblia dacă este. Cu Biblia dacă este. Da, mulțumesc. Da, domnul Lincan, spuneți. Eu aveam o întrebare. Noi, și mă bucur foarte mult că deslușim ceea ce s-a întâmplat în trecut pentru întocmirea Bibliei, pentru întocmirea Cuvântului Lui Dumnezeu, cât mai multe detalii, cât mai multă istorie, cât mai multă informație, adevăr. Ok, eu personal ajung și la o concluzie, cum spun francezii, ce este simplu noi facem complicat. Și asta s-a întâmplat și cu, vorbesc în trecut, pentru că sunt și interese cu siguranță, vă spun sincer, că au fost și interese lumești care adică să profite de Cuvântul lui Dumnezeu și să-l mai pună și în scopuri personale, știi? Pentru că de fapt și de drept lumea trebuie condusă de o anumită organizație care să aibă putere, să aibă un cuvânt de spus. Ce mi este mie neclar, în cei 2000 de ani de când s-a instaurat creștinismul oficial, de ce deasupra guvernelor, vorbesc țările creștine care au un popor credul în creștinism, de ce nu a acceptat cuvântul lui Dumnezeu să fie deasupra și este pe locul 3 chiar, poate chiar exclus din sistem. Și rămâne creștinismul ceva personal, adică privat. Aici este o întrebare foarte importantă pentru că am observat în momentul în care se naște un copil oficial trebuie să mergi să-l înscrii la primărie, când te căsătorești trebuie să anunți la primărie că te-ai căsătorit, venitul nu mai este singular, venitul este la plural, 2 persoane, după aceea când vin copiii, știți, se întâmplă o ierarhie. M-aș bucura foarte mult să fie deasupra tuturor legilor, legea și cuvântul lui Dumnezeu. Deci, cum vedeți dumneavoastră în viitor lucrul ăsta? Vom ajunge la unison, să avem o credință la unison în toată lumea sau se va diviza din ce în ce mai mult sau vom ajunge la o chestie, cei care cred în Dumnezeu vor fi salvați, cei care nu cred în Dumnezeu vor să meargă în iad. Deci, cum vedeți dumneavoastră treaba asta?
Este și dificil să răspund. Întrebarea e destul de complexă, însă eu consider că în toată istoria de până acum a creștinismului, această cultură și dezvoltarea a civilizației occidentale recunoaște o amprentă puternică în creștinism, iar toate bazele structurii noastre și democratice și de astăzi este într-un fel, dacă vreți, și o mare parte contributivă a creștinismului, a ceea ce este Europa astăzi. Chiar dacă este supus sau îndepărtat tot mai mult la periferia propriilor sale inadaptitudini, ca să le numesc așa, dar nu știu dacă sunt exact, suntem guvernați până la urmă de ceea ce căutăm, de ceea ce Europa caută să refuze. Mentalitatea asta a Europei. Pe plan politic, cred că creștinismul se dezvoltă, s-ar dezvolta mai bine fără o implicare directă în viața politică. Păi da, stați puțin, politica nu supraviețuiește datorită unei Constituții și în acea Constituție avem legi. Dacă ne uităm legile unei Constituții, o să avem foarte multe legi care sunt conform Sfântei Scripturi. Foarte multe sunt. Nu stau lucrurile chiar așa. Este Lorenzo poate să vă ajute. Bună seara! Că și istoric și el știe foarte bine că lucrurile nu stau chiar așa Domnul Lincan, ce anume vă interesează concret? Mă interesează de ce este înlăturată credința, cuvântul lui Dumnezeu, că de fapt și de drept personal. Așa. Majoritatea oamenilor, o parte din oamenii care au poziție socială foarte înaltă și au hâțurile în mână și conduc guverne și țări, sunt credincioși, o parte din ei nu cred în Dumnezeu. Dar întrebarea este dacă Dumnezeu există în viața noastră și avem un cult oficial, cum este creștinismul, vorbesc ortodoxia și așa mai departe. Și cult oficial? Oficial, corect. Ce anume consfințește oficialitatea unei religii? Unde ați văzut dumneavoastră? Nu, întrebarea se pune în felul următor. Așa. Deasupra guvernelor, deci cultul nu are nicio putere, nu are niciun cuvânt de spus. Deci dacă se va forma o lege, presupunem, care să aducă binele și starea poporului, de ce nu are un cuvânt de spus și o persoană care face parte din cea mai înaltă ierarhie a cultului? De exemplu, mă refer la ortodoxie sau la pentru că statul trebuie să fie neutru, domnul. Ascultă. Aici e întrebarea. Da, de ce? mă rog. De ce s-a ajuns aici? De ce s-a ajuns aici? Da, pentru că credința, domnule Lincan, da, este un lucru personal. Ați înțeles? Este un lucru personal și în virtutea evoluțiilor istorice, ideatice, am ajuns să credem că în plan internațional, dar și intern, religia trebuie să rămână despărțită de politic. Da? Okay. Haideți să Ceea ce noi numim laicizarea statului. Perfect. Un proces care începe odată cu principali exponenți ai iluminismului și care continuă până în zilele noastre. Corect. Haideți să ne oprim aici puțin ca să ne facem înțeles. Așa, dar nu putem să facem un pas înapoi către teocrație. Teocrația în 2025 este un sistem politic anacronic, adică nu corespunde cu zilele noastre. Totuși am făcut și noi niște pași pe scara evolutivă. Nu? Haideți să vorbim dați-mi, nu vorbiți prea complicat, vorbiți mai Dar n-am vorbit deloc complicat. Ca să înțeleagă și cei din adică cuvinte mai simple, ca să înțeleagă cei din astea care nu cunosc cuvinte mai elevate. Bun. În momentul în care un guvern care este format din niște oameni care au credință în Dumnezeu,
Așa. Un Ei în trebuie să dezbatere. fie imparțial, să înțeleagă care este natura politicului și natura clericului, adică a religiei. Religia este ceva personal. Corect, corect. Bun. Dar dumneavoastră considerați că legile pe care noi le avem ne aduce o stare de trai perfectă și nu ne îndeamnă să păcătuim în același timp? Pentru că Perfecție. Pe semne că legile cu caracter religios nu au fost perfecte și există un precedent în istoria omenirii care confirmă acest lucru. Domnul Lincan vorbește despre o anarhie care ar trebui să ne impună Nu un există. comportament. Nu. Toți ar să trebui. fim în duh și toți în conștiință, Lorenzo, știi? cam așa ar fi frumos. În plan, Exact. cam așa ar fi frumos, Aia- sună utopic. O utopie Exact, este un aia loc de înseamnă- nicăieri, ne spune Thomas aia Morus, înseamnă adică anarhie. ceva ce nu există. Da. Da, înțeles? Adică e Vedeți, o utopie, dumneavoastră, ceva ce nu există. Vedeți dumneavoastră, în momentul în care... Singura utopie, domnul Lincan, singura utopie care poate fi probată este raiul, dar după moarte, atât. Trăim pe pământ într-o lume imperfectă. Da, corect, sunt de acord Deci cu ce vreau să spun? Da, ideea era în felul următor. Mi-aș fi bucurat foarte mult, de exemplu, uite cum am avut noi alegerile astea prezidențiale, la sfârșitul târgului să vină și un mare preot care să-i dea binecuvântarea, cum s-a făcut întotdeauna și cum vedem că scrie și Sfânta Scriptură, le-a dat Păi a binecuvântare. fost domnul Lincan, cum a fost? Totuși, măi, Domnul noi Lincan, a acum fost venim- Părintele Daniel, cum? Măi, cel puțin simbolic, biserica, mai ales în cazul societății noastre, Da. are acolo un anume aport. Dar având în vedere faptul că am trecut și noi printr-o anume evoluție, până în 2025 ar trebui să rămână o distincție clară între politică și religie. Deci dumneavoastră vedeți că religia trebuie să fie despărțită de politic. Sigur că da, eu sunt adeptul statului laic, statul trebuie să fie imparțial. Da, totuși mi se pare greu de acceptat. În momentul în care un stat, în momentul în care un stat își asumă o religie anume de stat, dispare caracterul inclusiv al societății. Dar s-a încercat, Lorenzo, dacă vrei să Și le apare povestești chestia exclusivismul, asta. înțelegeți, domnul Lincan? S-a încercat chestia asta și s-a ajuns la genocid, domnul Lincan, da. Asta e Dacă vă problema. uitați puțin în istorie, o să descoperiți că ceea ce a încercat un om să facă acum, un alt om acum 50-60 de ani sau 70, cât sunt de atunci, nici nu mai contează, a făcut domnul Lincan și s-a ajuns la genocid. Înțelegeți? Treburile statului sunt treburile statului, adică treburile din sfera politică, iar religia e ceva personal, ceva ce alegi tu, ca individ. Da? Este o libertate pe care tu o ai, un drept. Păi atunci... Chestia de care dumneavoastră vorbiți, domnul Lincan, Da. s-a experimentat în România. Nu a mers, pentru că oamenii care au vrut să impună ceea ce dumneavoastră spuneți acum, au ajuns să omoare oamenii în numele credinței. Domnul Lincan domnul Lincan se referă la, uite, hai să vă zic ceva. Aici este vorba de niște, să zic așa, două viziuni diferite asupra apartenenței naționale. Națiunile medievale se identificau prin religie, da? Deci făceai parte dintr-o anumită națiune având o anumită religie. Ei bine, în secolul al XIX-lea s-a produs declicul și acest declic a dus la stabilirea clară a două, da, componente. Componenta laică și componenta spirituală, care este la alegerea fiecăruia, domnul Lincan. Da, vă ascult. Deci este vorba despre două viziuni foarte diferite
asupra națiunii, asupra apartenenței naționale. Înțelegeți? Deci în momentul de față suntem pe o treaptă superioară evolutivă în ceea ce privește organizarea societății. Ok. Da? A făcut un pas înainte. Amin. Sună bine. Da, sună bine, dar nu putem să facem pasul înapoi către teocrație. Păi hai să luăm un exemplu, acum raportându-ne la spațiul extraeuropean. Hai să luăm cazul Afganistanului. Vi se pare o societate în care creștinii ar putea conviețui cu musulmani? Nu. Exemplu. Păi, vedeți? Aveți dreptate. Nu este un exemplu. Ăsta nu este un exemplu. Dar ar fi prea, cum să spun eu, prea... Exclusivistă, societate exclusivistă. Exclusivistă și regulile ar duce la, exact ce spunea Florinel, la genocid. Chiar. Da. Societate cu reguli rigide nu poate fi o societate liberală. Așa cum... Da. Eu m-aș fi bisuit pe a lua în brațe pe Iisus Hristos niște reguli simple, foarte corecte, foarte... Este alegerea fiecăruia. În România, de exemplu, nu este interzis să ai o Biblie. Este alegerea ta dacă vrei să o citești sau nu. Statul nu îți impune ție să o citești sau să nu o citești. Ceea ce este un lucru bun, da? Mai rău era dacă îți impunea să o faci sau nu. Corect. Păi. Da. Omului s-a oferit libertatea, liberul arbitru să aleagă ceea ce îi place și... Exact, ceea ce îi place și ceea ce vrea să facă. Până la urmă, este alegerea fiecăruia ce vrea să facă. Un om, dacă vrea să fie ateu, este ateu, răspunde în fața lui Dumnezeu. Dar pe pământ răspunde în fața legii în cazul în care încalcă legea. Legea pământească este lege pământească, legea divină este lege divină. De acord? Pavel le spune romanilor să respecte legea de pe pământ. Corect? Corect, foarte corect. Corect. Așa. Pentru că și ea este o rânduită de Dumnezeu. Corect. Bineînțeles. Așa. Sper că m-am putut înțeles. Clar. Vă mulțumesc în suflet, să vă dea noi sănătate. Cu drag. Mersi. Dacă sunt întrebări... Foarte frumos explicat, Lorenzo, și foarte clar. Da, corect. Vreți. Da, atunci ne retragem, cel puțin eu mă retrag și eu. Mi-a făcut plăcere, Florinel, ca de fiecare dată, Lorenzo. Dați Dumnezeu sănătate, Florinel. Foarte bună idee. Mulțumesc, Maximilian, Gianni, Lorenzo. Să faci cât mai multe. Mulțumesc și lui Big Mama că a stat de la ora asta vă puneți la somn, mă? Aveți somn? Da. Ne organizăm pentru mâine. Da, sigur. Vă doresc și o seară frumoasă, Dumnezeu să vă binecuvinteze. Salut. Florinele, ce tema ai mâine, mă? Ia zi. Cum? Ce tema ai mâine? Adică mâine... azi, mai încolo. Astăzi nu știu. O să mă gândesc bine și nu pregătesc nimic. Ca fratele, Udio, dar ce faceți, domnul Udio? Bă, tu i-ai dat 100 de puncte la conector? Eu? Deci nu ți le-ai dat. Roni i-a dat, mă. Roni i-a dat, mă. Fotu-și ceapa să ai, te iubesc. Să mai vii pe aici, să mai urci sus. Să vină conector să ne zică ce diagnostic eu găsit la Roni. Chiar sunt curios. Bă, trebuie să-i găsim la Roni un leac, frate. Că ăsta se moră dacă... Stai cu minte, Max, bă, stai cu minte, nu mai dai. Jumătate din live îl înjură, mă, frate, că e pe live. Da. Bă. O luat un pic razna omul, frate. I love you, Max. Cât ai stat azi pe live, Florin? Mulțumesc, Max. De cât timp ești pe live? De mâine. Cine pune ăsta? Da, mă, ieri s-au împlinit câți ani? Eu la matematică nu pricep. S-au împlinit niște ani de la atacul asupra orașului Nagasaki, 9 august 1945. Da.
Băi, Lorenzo, de Asta. ce nu în Japonia dacă îți place ție așa mult, mă? Ai văzut vreodată pe ea pe TikTok care se duc în Japonia și își cumpără Mie case îmi place mai mult Coreea de Sud decât Japonia. Ok. Mă uitam pe TikTok dacă ai văzut că își cumpără casă la câteva zeci de mii de euro în Japonia, la 23 de kilometri de Tokyo. Da, să-și cumpere, mă, că eu nu